Bună seara! Eu am să încerc să finalizez această lucrare, după care încerc să mai finalizez una mai veche. Și aveam ce să stau așa. Cu șorțul plin de lucru,
lichide culoare pământie, frânzi din răsăritul zilei, aluatul pâinii, îl modelezi în raze de lumină argintie. Sunt lutul tău durut și rece, sunt fără forma, nu am culoare. Peste acest bulgăr ce vrea să plece, tu îți așezi o lacrimă ce doare. Din palmele ciudate tu sânge și sudoare, pe roata ce o învârți cu tălpieți rănite, tu recreezi din lutul care moare, mână vas de cinste, ființa mea cu doruri sfinte. Bună seara, bună seara tuturor!
Spune ceva poezii, că am chiar să scot poezia asta. Ia spune un Ponescu. Mic, să vezi marile aspirații că se reduse.
Nu, mă, cum îl chemă pe omul care recitează bine asta așa? Cean Dumbrava. Da, bună seara și vouă, bună seara tuturor. Acum când e luptă, acum când e greu, acum când sunt cozi la benzină și toate, acum când și ochiul planetei se zbate, eu cred în puterea poporului meu. Problemele țării sunt multe și mari și întâia problemă rămân tot țăranii, dar tot ce-au stricat în derâdere anii, tu, oricăjit, ești chemat să repari. Când nu-i prea târziu și nu-i încă târziu, repară istorica patriei brazdă. N-ai viața în trei schimburi și nu stai în gazdă, dă viața ta țării atât cât ești viu. Puterea aceasta e făcută din noi, ea nu-i o instanță abstractă și vagă. Credințele noastre de țară o leagă, nu-i corul apatic al pumnilor goi. Nu-i țara în slujba acestui partid, ci el se cuvine să fie al țării, să fie nucleul atent al schimbării și trebuie zilnic să fie lucid. Acum, când e greu, mă frământ și mă rog ca neamul acesta să afle o cale, un drum pe potriva simțirilor tale, că nu e nici orb, nu-i nici surd, nici rog. Nu-i pâine destulă și nici nu-i petrol, curentul electric puțin ne rămâne. E greu pe întinderea țării române, hambarele sate răsună a gol. Sistemul întreg s-a învechit, o simțim. Motorul întreg o schimbare ne cere, ne stă în simțire, ne stă în putere, degeaba-l votăm pe cel vechi unanim. Dar trebuie acum, se cuvine un drum al marii salvări a ființei ce moare și nu o să existe de-a purului salvare de nu e acum. Asta la damul și l-a aruncat la mine. Ca un pendul ne cade luna nuoase și bulgări mari de galben blând răstoarnă, ninsori cu toate săbiile trase bat clopote prin înfloriri de iarnă. Acum, din toate lucrurile lumii, numai ninsoarea ne mai e albastră, de parcă vine din toți ochii mumii care mușcarea peste viața noastră.
Un joc de cărți naturii îi se întâmplă, din țurțuri crește iar copilăria, ce alb întreg, plus albul de pe tâmplă, ce oameni integrali, plus mustache. Și așa cum stăm și așteptăm să cadă un fulger care vârsta o înseamnă, părem cu toții oameni de zăpadă în care crește dorul sfânt de toamnă. Nu primăvara ne răsună în creier, nu dezghețarea ne provoacă firea, ca o reverberație de greier în noi e suverană amintirea. Spre anul nou cețoasele vecernii dau larma sărbătorilor mai tare, străbat în alb portalurile iernii cu frunzele de toamnă în buzunare. Și dacă noi suntem cu toții trudă, un sfert din ce suntem e amintire. Dați amintirea toamnei să se audă pe-a țurțurilor graniță subțire. Ne bate luna nuoase ca un clopot și avem pe palme puful de gutuie și inima e umbra unui tropot când niciun cal la sânii moarte nu e. Cu fulgi albaștri norii se închină, atâta frig în lume se răstoarnă, noi, toamnă, te rugăm ca pe o lumină să vii la sărbătorile de iarnă. Minciunile urmează și critica lucrându-ți la destin. Ar fi o rezolvare fericită pe toți să-i bagi în mama mamilor și în brațe cu un sac de dinamită să mori aiurea pentru acest somn. Ar fi ceva. I-ai mai scurat din boală pe toți uitucii prea nerușinați, care își mint conștiința și o înșală și care nu mai au părinți și frați. N-ai de ales. Puterea delirează și vremuri mai grozave vor urma. Un glob s-a venit la un sfârșit de frază și fraza a venit pe tâmpla ta. Simt sânge pulsând în inel, un negru confuz mă răsfață și dorm-i de tine, David. Apropie-ți mâna de mine și arată-mi pe cer undeva ce fel de trecut-mi aparține, cum sunt
steaua ta și a mea. Iubindu-te, n-am bucurie, sunt veșnic de gânduri constrâns, pierzându-te, cine mai știe, să nu pierd și trec la prânz. Memoria-i marea putere de a fi când de mult am fi fost, și ce amintiri ți-ar mai cere când însumi nu am niciun rost. Cu sete nebună de viață te arunc pe o coamă și hai! Se sparg felinare de ceață și frâiele urlă pe cai. Exact, mulțumesc frumos, doamna Simona. Da, sunt atent la ceea ce fac, sunt concentrat, nu pot să stau de vorbă. Dar am să mai răspund după la mesaj, am să răspund după. Știi că n-am nicio speranță, știi că sunt fără scăpare, și sub lipsă de finanțe, și sub bârfe ordinare. Știi că sunt montați pe mine și îmi fac portret de iudă, ca să nu-mi mai fie bine și minciuni să se audă. Știi că vor să mă omoare după ce mor compromite din porniri superioare, din complexe asmuțite. Știi că știu acestea toate și că am trotit sub casă și că altfel nu se poate, dar nu-mi pasă, nu-mi mai pasă. Știi ce mult îi enervează că exist și am un nume, știi că mă găsesc sub pază să n-ajung cumva la lume. Știi că după toate acestea de m-aș naște încă o dată, mi-aș dori din nou povestea ce mi-a fost predestinată. Știi că vreau aceeași viață și aceleași tâmple sparte și același bloc de gheață, dacă aș învia din moarte. Știi că omul în destinul este om de nu-l schimbă. Știi că mi place să mă chinui numai în această limbă. Știi că nu doresc succese, nici iertări, nici rang, nici scaun. Știi că tot ce nu-mi mai iese ca actor mi-e dat drept clau. Știi că e târziu în toate, știi că mama mă mai plânge, știi că mor pentru dreptate și plătesc mereu cu sânge. Știi și știi și nu se știe că nu-i bine, că nu-i bine ce mi-e dat pe lume mie, nici nu știu de către cine.
Tragica mea, condamnata mea țară, din nou răstignită și culerară, în static și jarnic galop, antigalop, de secetă, foame de și potop. Tragica mea... A, nu mă deranjează, lăsați, dacă zic, nu alte grecuri nu e nicio problemă, nu e nicio tragedie. Azumata își continuă asaltul, ba unul, ba celălalt, ba alt. Mutată cu forța de la lui Aron, te-a încărcat pigmei autohton, care v-a trădat și te crucifică într-o păgălea la toate milii. Are o rea la pune. După cum i-a mânat pe la mea, din săracă te-au făcut mizelă, în timp ce afacerile lor prosperă. Vă să scoată și de pe hartă, țara tristă de pe linie moartă, văduvă între vădurile sărace, după fiecare război, după fiecare pace. Și acum când ești într-o criză majoră, marinarul Blaștinii, mică de voră, tu calarul mic și obedient, îți acoperă florile și viețile cu ciment, a revit o haită portocalie, să ia în România și să sfârșie, am furat și-a mințit și trădează, ciumă ajunsă în ultima fază. Prin complot cinism și prin bârfă, vor să te facă ultima târfă, să te pulci cu toți banii de împrumut și să uiți cine ai fost și ce l-am găsit. Că ai fost regimul între popoare și te respecta chiar dacă nu te iubea fiecare. Sate se spare, orașe se înnămoresc, se falsifică specific românesc. În statul neolitic, oița nu mai trăiește, mai sunt niște lucruri care o mâcâinește. Și în care moarte să se mai spere, probabil e grad pentru stele. Vâjie, vântul, mărbitele goale, ale viteazului cu dudele greșale. E târziu și în ceasul și afară, civilizația acum stă să dispară. Ca într-un bochi, ca într-un blestem, în socialism eram bolnav de sistem, ca o pedeapsă cu pușterie grea, lipsa competiției de deprimat. Și acum capitalism mi se arată toată această recesiune turbată. Pe roșu am prins toate stopurile, terorizat s-a întrecut toate copiii. Ce e tot acest coșmar pentru Dumnezeu? Parcă ne e și mai rău și mai greu. Căzută de crimă fără căință, libertatea e pe unică folosință. Cei mai mulți oameni își drept în pâine, aparență de om, tratament pentru pâine, libertatea însăși, elementară, a fost ucisă, ca un fel de jar. Săracul cine e la noi acasă, birurile se înmulțesc și ne apasă. Și întrebăm tăișul sabiei și pe cârmaciul nărod al corabiei. Cu ce drept într-o părță ne lase? Cine-i stăpân propriei noastre case? Cui s-a retrocedat cu minciună vinovată ceva ce nu avusese de fapt niciodată? Melancolica mea rămâne până să știm cum ai jie. Scutură spigmeii care te călăresc și gustă o bucată de mărcățesc. Păi dreptate ca altfel mult prin dați țări vânzători și trădători. Tu ești tu țară între țările astrale, însângerate gloria istoriei tale. N-au cum să te mai conducă niște brevedei care când nu fac pe alții, fac ei. Vezi că din bun simț se și moare pe România de sine stătătoare și pierzătoare. Tragică România afară sub ape, ce aproape e potopul, ce aproape. Poate că n-avem puterea de a-l recunoaște, dar potopul lucrează între berze și braște. Și țara se pustiește de tot când pe guvernanții doare în cot și coboară și ei din când în când se audă pe anul plângând și se prefac jenant că regretă în sumul lor teatrul de operetă. În potop nici clopote nu mai bat, pământul vor pe s-a murat. Poate că tine răzbună o dată și o dată România mințită, furată și violată. România din oroare, România de icoană, caz unic și tragic de vârf orfană, doar atât am putut aici încerca o rugăciune pentru învierea ta. Și te rugi eu acum, cu dragul fiecare, să ieși din cumplita crucificare. Și din inteligență și din instinct, glasul tău să se audă distinct, ca în fața lumii, în fața porții, să se adune vii și morții. Și ca mă împarge la tine destin, ridică de țară, ajută-ne, Doamne. Amin.
simțeam molecule străine pe piele și o glindină sură pe tâmple simțeam. Metale ascunse în oasele mele încet murmurau de ființă și neam. O dezmeticire și o fragedă larmă spre țară veneam însetat să o văd. Planeta întreagă lăsând-o să doarmă, doar eu să fiu treaz și să urc din prăpăd. Prin vămi aberante cu faună tristă, un singur pământ căutând, legasem ceva ilegal în batistă, o inimă foarte păzită, gând. Și fruntea pătată de zgură străină și mâinile mele mânjite de scrum, veneam către veșnica mamei lumină, un zar aruncat către ultimul drum. Și iată-am ajuns, voci secrete mă cheamă, sunt, iată, la poartă, la patria mea, dar rece și aici, e frig lângă vamă, aștept umilit, parcă simt că aș pleca. Controale severe tandrețea-mi omoară și eu către vamiși umil mă declin. La fel ca și lumea e tristă mea țară. De ce te uiți, mamă, ca la un străin? Simt apele plângând la miază noapte și grânele plângând la miază zi și aș îngenunchea și aș boci descumpănirea grea a verii coapte. Că nu-i destulă pâine pe pământ, că urlă vântul prin adânci pătule, că au rămas guri multe nesătule, cântarele s-au învățat curând. Și ce mai știți voi, fraților bogați, despre a mamei voastre sărăcie? Ce om are curajul să mai știe adresa preasărmanilor lui frați? Nici eu n-o știu, că sunt la fel ca voi, suntem aceeași stirpe uitătoare și cred că nici acei pe care-i doare, dacă ar avea, n-ar mai privi înapoi. Descindem dintr-un straniu animal, cu pofta lungă și cu munca scurtă, conștiința noastră moță e în burtă, ce singuri am rămas și ce hal. Pământul e plin, e plin până la refuz de mari palate și de mici cocioabe, de ființe ultramari și infraslabe, săracii tac, bogații n-au auz. Vă scriu aceste rânduri dintre munți, mă-nduioșează râuri, iarba, luna. Apoi revin ce-am fost întotdeauna, înfrânt între ai pământului înfrânți.
face bine de nu mi-ar fi rău? Aș face rău ca să mă simt eu bine? Privește-ne, pământ fără rușine, noi suntem viitorul trei al tău. Noi râdem de martiri că sunt nebuni, umblăm după o treaptă de salarii, mai micii lingușesc pe toți mai mari, duminica urăsc ce muncesc luni. Miroase groaznic ca sfârșit de viac, păianjeni mari ca boii care pânză, și-ndoliază inima ascunsă a celor care fac și tac. Stau aici, încă mai sunt viu, și milă nu mi, și nici frică nu mi. Atât râvnesc să pot să vă mai scriu un reportaj de la sfârșitul lumii. Da, adevărat.
Da, Adrian Păunescu este. Aici am ars și am sângerat cu ani. Aici am rupt cu dinții din țărână și aici ne-am curunat cu bolovanii cât un picior uitat sau cât o mână. Pe aceste văi și dealuri dobrogene am dat cu viacuri înapoi lumina. Amare bezne am așternut pe gene și le-am purtat în inimi rădăcina. Aprinși sub biciul vântului fierbinte, bolnavi și goi pe ger și pe nisoare, am presărat cu mii de oseinte meleagul dintre Dunăre și mare. Trudind flămânzi de cântec și de pâine, în jurături și pumni ne-au fost răsplata, să facem drum vapoarelor de mâine, am spintecat dobrogea cu lopata. Istoria ce curge acum întoarsă va ține minte și între foi va strânge acest cumplit Danubiu care varsă pe trei guri apă și de-a patra sânge. Iar cântecele smulse din robie vor ctitori cu anii care vin în cărțile pe care le vom scrie o nouă tristie la pontul Eusin. Da, se vede foarte frumos de la distanță. O iluzie frumoasă. Da, Adrian Păunescu este. Era. Dar și asta tot versiunea lui Fund. Numai două secunde așteptați, vă rog, imediat să-l finalizez și pe acesta. Adică încerc să-l termin. Să curăț. Să mai cred finit în infinit. Să nu fac asta. N-am mai pus mâna să scriu. Mi-a fost lehamite. Lehamite. Silă. Se făcuse aproape târziu. Mă mișcam printr-un plâns de argilă. Și iată, sunt iarăși aici, gata să cred în iluzii și în cuvinte. Abia mai pot să-mi aduc aminte ce cred despre mine cei mari și cei mici. Și dau din nou cuvântului puteri anume să atingă lămpile din lume. Ceas în turn nu exista, turn nici el nu exista,
Și atunci ora se dădea numai picuri. Deci ea blândă picurare de cifrele peste cartierul liniștit și mai vin fecioare să se spere că le-a dus iubirea la cuțit. Dacă ar ști cișmerile să spună câte spală el de demult, lumea ar părea cum e, nebună, scrisă de un ceasurnicar ocult. Ginerele s-a spălat de sânge, socrii s-au spălat și ei de bani, la cișneaua asta care plânge, fiindcă poartă în picurare ani. Noaptea când dau greierii de cântec și încearcă voci la fierăstrău, omul beat își simte iar un pântec și cișneaua-i dă un leac al său. Unii pun sub ca găleți cu bere, alții bagă ceapa sub șuvoi. E un susurat de înviere tot ce spun și șmecă spre noi. Multe bune și mai multe rele, totuși echilibrul înțelept, când e prin orașul de cișnele, inima-i la locul se pierd. Lasă și caută plăcerea unui joc pe care morții nu mai știu deloc cum am uitat și drum către casă. Și mai avem putere și noroc să ne mai strângem toți la câte o masă, să ne mințim că viața e frumoasă, să ne mințim că fructe se cricoc. Prea mulți de-ai noștri au plecat departe și de prea mulți suntem departe noi. Noroc, noroc, petrecerea-i în doi, uitați acum tristețile de jarte. Suntem copiii mari trimiși la moarte și mai trimitem moartea apoi. Atât cât se poate vedea prăpădul din frunzele toamnei, prăpădul din inima mea. Căci noi, fără frunzele acestea, ce astăzi din nou nu mai sunt, ca pasărea fără de pene, așa am rămas. La ora cortinelor rupte și a nopților lungi de la nord, prăpădul, el singur vorbește și apoi tot el nu e de acord. Sămânța bolnavă de sine în brațe se așează umil și vântul de toamnă vorbește în firma.
hai să privim omenește prăpădul ca ultimul nord. Dar iată-mă capul de mine și hai împreună pe pod. Da, e o lucrare din cap, doamne, e o lucrare așa, inspirată.
spun, nu? Mai dulci gata și asta, nu știu dacă ar fi să mai pictez ceva în seara asta. Voi ce zici, să mai pictăm ceva? Și dacă da, spuneți-mi ce idee. Dați-mi și o idee. Dar nu știu dacă am o pânză așa mică, să mă uit o pânză mai mică. Abia luni mă ajunge comanda. Aș putea să fac florile astea cât mai reale, dar după aia deviez de la subiectul picturii. Ai cred că sunt destul de ok așa cum sunt, adică eu privesc acolo. E calculator, mă și văd. Nu știu ce să pictez acum. Uite aici o balerină. Am lucrat la asta, la balerina asta. E cam mult de lucru, n-am timp. Stați să caut o pictură neterminată, să văd. Și eu de-aia că am început din nou. Seama asta, deci poate mai sunt copii. Ah, da, gata, că știu ce pipez. Thank you.
Voi modifica și florul, frunzele, le voi mai deschide. O schimbare radicală, o să vedeți. Mie asta îmi place, trebuie să. Eu sunt în direct, eu nu înțeleg de ce trimiți, pe acum tu. Ne-am zis în liber, dar n-a fost așa. O iubeam,
Mulțumesc frumos! Și florile vei mai deschide ușor, o duc într-o altă zonă. Poate să văd ce iasă. Vezi, dar ce frumos se vede acum? E mult mai... Cât era de fericit.
Da, nu mai folosesc ulei și am șmungerit cu un de ăsta pe apă, bază de apă, cu un șmunger, zona aceasta. E niciodată nu este gata, dar dreptate. Oricum, vedeți, florile s-au luminat. Odată cu luminarea în această floră, abia să ne observ aici.
Чега дна готує, кончи його дайра. Напус мама оготує, чи си кочен, чи нача. А що ж кауда моя, його покрив у середі. Și acum, când treceam, parcă o simt îmbătrânit. Nu înțeleg întrebarea, domnule Minier. Și o văd cum luminează, n-am putere să cursul. Cine e criticul? Nu am înțeles. Ce a spus acel critic? Sunt curios. Yeah.